Bună ziua, dragi prieteni! Astăzi vă voi arăta top 8 momeli pe care le folosesc eu în pescuitul știucii. A opta momeală este aceasta. Ea are două cârlige, stă deasupra apei, dar totuși are puțină greutate. A șaptea momeală este aceasta. Ea la fel se pune pe un cârlig care are deja greutate. De exemplu, 21 de grame la mine. A șasea momeală pe care vreau să vă prezint este aceasta. Chiar dacă pare că ea este o momeală mică, acest cap are înăuntru plumb și e destul de grea. Această momeală aduce mulți pești, deoarece ea seamănă cu un peștișor adevărat și strălucește și miroase de la distanță. Această momeală are o codiță ce îi dă voie să se miște prin apă. Așa. Și la fel are o greutate destul de mare. Această momeală este foarte mirositoare și cafenie, dar miroase ca un pește pe care l-ar iubi știuca. Aceasta este o momeală destul de mare, verde, cu un cârlig foarte mare și cu un gramaj de 21 de grame. Și în final, cea mai bună momeală mi-a adus aproximativ 5 știuci. Chiar dacă am cumpărat-o în Turcia pentru mare, merge și la Nistru pentru știucă. Așa, dragi prieteni, acestea au fost toate 8 momeli pe care aș dori eu să vi le arăt. La revedere!